E o zi caldă de septembrie. E weekend. Mi-am promis că o să mă relaxez, dar ar mai fi atâtea de făcut. Sunt multe zilele în care răbdarea nu e ceva ce-mi vine natural. Iar azi e fix una din zilele alea. Partea bună e că măcar acum sunt conștientă că nu am răbdare și lucrez la aspectul ăsta. Cel mai mult mă ajută ca să fiu prezentă mersul în natură. Mai ales la căbănuța asta, care e așa... E parte din sufletul meu de când eram mică. Aici, starea e pur și simplu alta. Am făcut un aluat de prăjitură cu fructe de sezon, pentru că aici totul are alt gust. Îmi dau voie să așez cu grijă aluatul, să pun fructele și să nu mă uit la ceas. Are cuptorul 1, deși îmi cam dau seama după miros când e aproape coaptă prăjitura. Mereu mi-amintesc de bunica de câte ori fac câte un aluat, pentru că urmează să mănânc ce-a mai rămas în castron sau pe lingură. Și ea, drăguța de ea, îmi spunea mereu: Miana, să nu mănânci aluat crud, că o să te doară burta. Dar niciodată nu m-a durut. Și eu continui să-l mănânc crud. Mă bucur mult de fructele astea. Le am de 2 săptămâni, dar sunt ultimele pe care le-am prins de aici, din zonă, de la țăranii noștri. Scorțișoara astea le îmbogățește. Mergem în spatele cabanei. Priveliștea asta, cu toate că am văzut-o de sute de mii de ori, nu încetează niciodată să mă uimească. Lentila nu-i face dreptate. Clar, pe viu se vede și se simte altfel. Totul e uscat. A plouat doar, cred că de 2 ori vara asta aici. Și atunci a plouat sănătos, dar nu a fost suficient. Oricum, voi lua partea bună. Măcar aici, cât am cosit dealul ăsta, nu a mai crescut iarba. Cred că aproape mereu este o parte bună. Iubesc hamacul ăsta. Îl avem de o vreme, dar atât de rar m-am dat în el și când nu-l aveam, așa mult mi-aș fi dorit unul. Și tocmai pentru că trec pe lângă el de atâtea ori, astăzi n-am mai trecut. Și cât e de bine și ce fain se vede. Din nou, răbdare. Florile, dragile de ele. Florile s-au uscat. Fragilitatea asta lor pur și simplu mă obligă la încetinire. Mă obligă să am grijă. Acum, vara va rămâne la cabană, chiar și atunci când mirosul de fân îl voi mai simți doar din petalele lor uscate. Mai de mult îmi doream să am răbdare și chiar credeam că într-o zi, uite așa, din senin o să primesc un sac cu răbdare și de acolo încolo
tot o să fie ușor. Dar adevărul e că răbdarea se exersează, la fel ca orice alt mușchi. Pur și simplu faci să ai răbdare. Mai îmi spune lumea, vai, ce fain de tine că ai atâta răbdare. Acum doar zâmbesc. Nu mă mai explic. Adevărul e că nu mi iese mereu. Doar că acum, când îmi simt agitația sau valul grabei că mă prinde, mă opresc, respir și îmi reamintesc că lucrurile ies când le las să curgă. Tu cum îți antrenezi răbdarea?